Bună tuturor! 2014 tocmai s-a încheiat și aș vrea să vă urez un la mulți ani pentru 2015. Simt că 2014 a fost un an, cel puțin pentru mine, în care s-au clarificat multe lucruri, în care s-au curățat multe lucruri și s-au vindecat. Și aș vrea să vă propun pentru 2015 să faceți cel mai frumos an al vostru de până acum. Faceți astfel încât să aveți cele mai frumoase relații, să aveți oameni alături de care să vă simțiți bine și care vă susțin. Faceți astfel încât să fiți sinceri cu voi, să deveniți din ce în ce mai autentici, mai aproape de sufletul vostru, pentru că despre asta este vorba, să fim cât mai autentici, cât mai integri și cât mai sinceri cu noi. Propuneți-vă ca pentru 2015 să creșteți din ce în ce mai mult pe toate planurile, să vă exprimați, să ajungeți mai aproape de voi, atât pe plan personal cât și pe plan profesional, pentru că și partea profesională ne exprimă tot pe noi și cine suntem de fapt, ceea ce suntem. Ce altceva să vă mai urez? Și distrați-vă! Nu uitați că viața nu este numai despre muncă, e și despre distracție și să ne bucurăm de viață, pentru că viața înseamnă să trăim. Și cam asta aș vrea să vă urez pentru moment. Dacă o să mai vină gânduri, bineînțeles că o să vi le exprim și vă urez toate cele bune.